Cu siguranță o știți pe Sânziana Buruiană. Cei născuți mai târziu o vor ști cu siguranță pe fiica Sânzianei, Izabela, care are doar 7 ani, dar e hotărâtă să devină vedetă. Sânzi este acum aici împreună cu Izabela, care ne va demonstra talentul său muzical în câteva momente. Priviți, noi suntem un fel de warm-up, adică în deschiderea celor de la România au talent, Ciucă. Da? Talentele trec pe la noi înainte. Știam asta. Perfect. Să vină talentatele! Iată! Bună, Sânzi! Bine ai venit alături de noi, numai că iartă-mă, vedeta astăzi la emisiunea noastră este Izabela. Bună, Izabela! Să ții microfonul. Ce faci tu? Câți ani ai? 7. Puteam să jur că ai 7 ani. Haideți să luăm un loc și să povestim. Mai talentată ca mami. Păi știi cum e? Fiecare părinte asta își dorește și anume... Perfect. Fiecare părinte asta își dorește, copilul să-l întreacă și copilul să reușească să fie mai bine decât părintele, nu? Asta ne dorim cu toții și mami a avut și ea talentul ei, dar acum noua asta generație are, ce să zic, alte talente. De ce tu cântai? Nu cântam, tocmai asta zic. Că... Ei și cântă, fac și vloguri, fac și gimnastică, fac și de toate. Ce, tu pe vremea ta aveai TikTok? N-aveam. Păi vezi, de-abia aveam și eu telefonul ăla, știi, când a apăruseră alea cu butoane și cu... Da, și cu antenă, aveam Bosch. Mă jucam Snake, da, exact, adică... Te râde asta mică de noi. Izabela, deci oameni buni, are 7 ani, este o frumusețe de fată. Mulțumim. Eu știu că ea mai mergea și la Paris, mai făcea tot felul de prezentări de modă, nu? Da, mergem la prezentări în continuare, dar de curând mi-a zis, mami, mi-mi place mai mult să cânt, nu să prezint moda. Așa? Și vrei să fii pe scenă să cânti mereu? Da. Nu crești? Te duci să înregistrai și o melodie? Asta înseamnă să fii super vedetă și să fii star. Și piesa cum se numește? Inimioare. Are like-uri multe. Inimioare, like-uri multe? Da, este o piesă așa despre noua generație cu TikTok, cu Instagram, cu tot ce ține de nebunia asta pe care copiii văd că așa a luat amploare. Și chiar o să participăm la un super spectacol din ăsta organizat de Bogdan Oancea, Visul unei noi generații. Da. Și ei vor fi pe scenă pe 2 august la Sala Palatului. Și pe 13 mai unde? Parcă la Constanța. Haideți să-l chemăm și pe... Cine e acolo în spate camerei? Nicolas! Băi, partenerul tău cu care cânti? Mamă, ce prezentabili, ce costumale! Salut, Nicolas, bine ai venit, te rog frumos să iei un loc, să dăm noroc. Spune-mi, te rog frumos, câți ani ai tu? Eu am 9 ani. Mulți înainte! Dau bine împreună. Îmi place cum v-ați asortat, v-ați aranjat. Voi amândoi cântați împreună? Da. Super! Ei sunt mereu asortați, se cunosc de la concursurile de modeling. Da. Și atunci costumația e deja fashion. Am avut la videoclip vreo 4 ținute. I-am asortat, i-am îmbrăcat, i-am aranjat. Deci mami se ocupă de... Super tare, uite, Albano și Romina în viitor, știi cum e? Cu cupluri, ce mai erau? Asta e, da, m-am gândit că prinde bine așa fată-băiat, nu? Vă înțelegeți și bine? Da. Și care cântă mai mult dintre voi doi? Eu. Păi uite, acum el zice că el, că acum că tu. Ce facem? Care începe primul să cânte? Eu. Și care e cântă al doilea? Eu. Și refrenul e la mijloc. Perfect. Și ați filmat și videoclip amândoi? Da, l-avem. Îl aveți? Totul perfect. Și la școală v-au văzut colegii? Știu colegii că voi cântați? Da. Mă bucur mult de tot că ați venit aici. Deci inimioare, like-uri și... Like-uri multe și mulți pupiși, nu? Că e dragobetele, nu? Și Iza vrea să te întrebe ceva, că a văzut un vlog așa interesant cu tine. Am văzut pe Eva, vrea un covor. Totuși e la covor? Te crezi că am scăpat? Normal că am luat covor, că mi-a zis dacă... Cum i-a zis, mă, nici mai știu. Dacă ai copii, dacă ai făcut copii, trebuie să știi ce înseamnă să ai 2 copii. Am luat covor, așa că da, vreau să vă spun ceva, un secret. Băi copii, deci voi tot ce vă doriți trebuie doar să le cereți părinților și să nu renunțați. Pentru că dacă astăzi părinții vă zic nu, iar mâine vă zic nu, voi în continuare cereți și la un moment dat o să vi se îndeplinească toate dorințele, da? Valabil pentru toți copiii care se uită la noi la emisiune, nu vă dați bătuți și nu renunțați la ce vă doriți. Perfect. Atunci, doamna impresar, dați-mi voie să-i prezentăm pe copii să ne cânte. Să știi că eu am contribuit la piesă, adică am conceput o parte din versuri. Nu mă pricep eu la muzică, talentul ăsta tu acum să faci și versuri. Fac și versuri mai nou. Ok, perfect, dar acum ești în calitate de impresara lor, de managera, de omul care a venit cu ei. Haideți să ne cântați, copii, să ascultăm piesa, pentru că aici este Copiii au talent la noi la emisiune. Așa e.
Și mămicile și copiii și toată lumea. Mămicile Mămicile au alte talente. Exact. Greta, îmi faci mie sens sau lui Sânzi? Greta este omologa ta la noi la emisiune. Da, aveam, cred că, de făcut ceva, un TikTok sau? Un TikTok. Greta, te pupăm. Greta, unde să vină copiii? Aici, asta e, copii. Greta e un fel de mama noastră. Cum e Izabela Sânzi pentru tine, așa e Greta pentru noi. Exact. Perfect. Gretuța, te pupăm, te iubim. Copii, aveți grijă de voi, iar cei care se uită la emisiunea noastră să fie cu ochii pe televizor, să vadă doi copii talentați, Izabela și Nicolas Gheorghiu. Așadar, să-i ascultăm și să dăm inimioare și like-uri. Inimioare.